Eu am știut din prima unde vreau să nasc, după ce cumnata mea a născut 2 bebeluși aici și m-a convins că merită copilul meu un început frumos. Eu cred că orice mamă care se estimează pe ea în primul rând și apoi își estimează copilul pe care îl aduce pe lume, vrea să îi ofere orice este mai bun. Și eu am ales tot ce este mai bun pentru copilul meu. Noi aici ne-am simțit extraordinar. Este o menie. De asta lipsește, din păcate, în majoritatea spitalelor și eu n-am vrut să sufăr, eu n-am vrut să ajung acasă cu lacrimi, eu am vrut să investesc în sănătatea mea, eu sunt împlinită, eu nu am nevoie de altceva, eu știu că aici o să fiu tratată ca om. Fiecare are dreptul să aleagă. Eu am ales ce e mai bun pentru mine și familia mea.